Suntem blocați în mașină și cred că așa o să rămânem toată noaptea pentru că este inundație. One, two, three, funk it. Bună dimineața la cafeluță, adusă din România. Sunt venită de o săptămână în Hong Kong și mi-e să-mi colorez aparatul de cafea, așa că profit de pliculețele de Jacobs pe care le-am vândut în România să facă diminețile mea frumoase și mai. So, doamnelor și domnilor, m-am întors în Hong Kong. Ați văzut deja un vlog de aici, ce am primit luna asta ca influencer style. But ăsta este primul vlog oficial de aici, right? Ce mai faceți? V-a fost dor de vlogurile din Hong Kong? Știu că am primit un mesaj pe Insta fix când plecam, dar că nu știați că nu mă întorc în Hong Kong, ci merg în Coreea, că era dor de vlogurile mele din Hong Kong. Și înțeleg, pentru că și în Coreea, dar și în România n-am fost eu, am fost mai reținută în exprimare, în toate cele. Că mi-a fost rușine să vorbesc, că mă înțelege lumea. Și da, și în Coreea m-a înțeles. N-am putut să-mi dau drumul așa cum aș face normal, în mod normal. Mi-a plăcut foarte mult, superb timpul în România, superb timpul în Coreea. Dar sper că data viitoare să-mi pot da drumul mai mult și să vloguiesc mai mult, să fie mai multe cadre cu mine vorbind, cum le fac în Hong Kong, decât b-roll, basically. Dar da, m-am întors de o săptămână. Este sâmbătă, nu, duminică este la momentul de față. M-am întors, nu s-a împlinit fix o săptămână, mă rog. M-am întors de o săptămână aproximativ, dar încă n-am vloguit așa oficial, pentru că și deoarece fată, am fost jet lag, fată, dar nu se mai poate. Și anul ăsta, jet lag-ul meu a venit așa cu întârziere. Și când m-am dus în România și când am plecat din România, eu nu mi-am dat seama în Coreea că eram jet lag, că dormeam pe la 3-4 noapte. Eu credeam că doar sunt bucuroasă că sunt în Coreea și de-aia dorm atât de târziu, dar mi-am dat seama de-abia când am venit în Hong Kong, că nu e doar o bucurășenie, este jet lag. Și după am fost obosită și eu sunt un om minunat, îmi plănuiesc vacanțele minunat, în sensul că duminică noapte la 3, mă rog, luni noapte la 3 am ajuns și la 7:30 mă trezeam pentru serviciu. Norocul meu a fost că săptămâna asta n-au fost copii. N-au fost copii, așa că am putut totuși, chiar dacă am lucrat, am putut să respir un piculeț. Cam asta e treaba. M-am întors de o săptămână, mergeam la serviciu, mă întorceam acasă, mâncam, somn. Așa am făcut în primele zile. Joi, parcă am ieșit cu Jason să mâncăm puișor. Miercuri, parcă am ieșit cu o fată la Insta, de pe Insta, la o cafenea cu iepurași. Insert pe aici clipul lor ce am făcut. N-am făcut foarte multe lucruri, să știți, pentru că a venit taifunul peste noi. Foarte bine a fost venit taifunul vineri, că am stat acasă de dimineață până seara și am dormit și iar am dormit.
era taifun de nivelul 8, deși, nu știu, parcă era o ploiecică și un pic de vânt. Dar, într-adevăr, noaptea și, mă rog, pe lângă mare, erau valuri mari. Erau valuri mari și vânt puternic și noaptea a fost și mai și. Noaptea a fost taifun de nivelul 10, parcă. La un moment dat mi-a fost și mie frică, că tot văzusem peste tot, vorbindu-se să îți pui scoși pe geamuri, să nu spui scoși pe geamuri și eu am geamurile fix lângă pat. Mă gândeam că noaptea eu nu mai dorm ca să am grijă de Rosie și de Cookie, pentru că hai, aici te mai descurci, că închizi astea, deci tot geamuri sunt, dar să zicem că te mai descurca, nu știu. Mi imaginam eu că trebuie să stau treaz în cazul în care se sparg geamurile să fac ceva. N-a fost cazul de spart geamuri, suntem totuși pe munte, dar e muntele încolo, așa, bloc în fața mea, cât de cât suntem, cum se zice, suntem scutiți, plus că blocurile sunt făcute în așa fel încât să reziste taifunurilor. A fost un super taifun, cum ce că apare vreodată la 5 ani și țin minte că acum 5 ani eram în Românica, fix în apropierea anunții noastre și ne-au trimis părinții lui Jason un videoclip cu un bloc care literally așa făcea. Sau mă rog, nu chiar atât de mult, dar efectiv îl vedeai așa cum se mișcă. Nu s-a întâmplat nimic cu blocul ăla, dar așa sunt făcute blocurile astea încât să se poate mișca fără să cadă în blocurile, dacă e taifun, dacă e ceva de genul. Nu s-a spart nici un gemuleț, nu s-a întâmplat nimic. Aseară s-a ridicat nivelul de taifun 8 și s-a trecut pe taifun 3, taifun 1. Asta înseamnă că se deschid magazinele, mă rog, parte din ele, restaurantele, dar chiar și pe taifun 8, parcă aia de la McDonald's săraci încă au lucrat. McDonald's, 7-Eleven, ăștia încă au lucrat. Dar așa să vă zic de taifunul ăsta cum a fost, ce am făcut zilele astea, că vă inserez tot ce am avut în telefon, că nu știu, mi-a fost lene și după când am fost pregătită să vloguiesc, ce să și vezi, n-am avut baterie, că fix asta s-a întâmplat aseară. După ce s-a ridicat nivelul de taifun, am zis să mergem în oraș să luăm cina și să-și cumpere Jason Adidas și eu să-mi cumpăr colier de la Swarovski. Gata cu taifunul, mi-am pus și eu fața. E în continuare taifun de nivelul 3, dar se poate ieși din casă de nivelul 3 și sunt deschise mai multe locuri, așa că urmește să merg cu Jason, să luăm și noi cina și să mâncăm pe ziua de azi, că de când n-am mâncat nimic. Eu am fost ocupată cu videoclipurile pentru YouTube, el a fost ocupat cu să se mai odihnească. Curățenie n-a făcut azi, a făcut ieri, dar s-a odihnit azi sau... trebuie să totuși să admirați acest machiaj superbisim. Super. Și mergem și noi în oraș, probabil să mâncăm pui corean, că nu e așa ceva știu să mănânc, dar ne descurcăm noi, nu e problemă. Bun, gata, e de pe Jason aceea, care văd că n-are treabă cu mine. Fă, fată, zi ceva, hello, hello, bună, bună. E rușine acum. E rușine acum. Să vă arăt cum sunt străzile după taifun. Freezing in Westwood, we don't give a f. Never a night just for the two of us. Wish for my timing for good or bad luck. My car got locked in. Am pornit vlogul. Am început să vă arăt crengile de pe stradă după taifun. Și când să vă povestesc ce urmează să facem, ciuciu baterie. Așa că am filmat un pic cu telefonul. Prima dată am mers la Swarovski să mă uit de colier la insistențele lui Jason. De fapt, cred că știa că e închis. să-mi ia, cum se zice, dezamăgirea din prima. Să scap, să nu, că cam știe cum sunt. Mă entuziasmez de un lucru și după și mai tare și că nu se poate întâmpla, mă supăr, mă dezamăgesc, mă. Am fost prima dată la Swarovski închis. Hai, mai ajungem noi, că după aceea am fost să mâncăm.
Nici acolo n-am avut noroc, am dat de un pui super nașpa, vechi. Ne-ai făcut bine, n-avea niciun gust. Pielițe, zgârci, membrane, grăsime, nici ăla n-a fost bun. Dar pizza a fost bună. Și după Jason a avut noroc, mare noroc, că deși am mâncat și toate cele, încă era deschis fila, adică ca să înțelegeți, și-a luat și papuci. Adică mă rog. Și după aceea ce mi-a făcut? Ne-am plimbat, mi-am luat după Păutida. Păi în Gongcha, mi-mi place foarte mult Gongcha. Am văzut că avem și noi în România ceva asemănător cu Gongcha, dar parcă e un pic mai dulce decât Gongcha. Eu de la Gongcha beau brown sugar milk tea. Nu, brown sugar milk, fără tea. Și am văzut că avem și noi în România, am încercat în Craiova chiar 1860, nu știu, ceva de genul, 18 cât-i sau 18, da, city. Cât E, cât A, nu mai știu. Mă rog, brandul ăsta are ceva asemănător cu Gongcha, dar parcă zice eu că e mai dulce decât Gongcha. Gongcha este dulce, într-adevăr, dar parcă e un gust echilibrat. Aici s-ar putea să fie sos de caramel în loc să fie sos de brown sugar sau nu știu, dar parcă îți cam dă dureri de cap asta de la brandul ăsta, e asemănător, adică primele guri au fost asemănătoare cu cele de la Gongcha. Așa că, nu știu, o luați din ăla mic, cereți cu un pic mai puțin zahăr, I don't know, că mi-e place zahărul, dar până și mie mi-a durere de cap. Și, mă rog, cu povestea asta, paranteză peste paranteză, sunt nevorbite, se vede. Am dat să mergem să luăm bubble tea. Am găsit share tea-ul, de zice Jason, hai să mergem la Gongcha, așa că Gongcha e mai bun. Mergem 10 minute, 15 minute până la Gongcha, Gongcha închis. Ne întoarcem la share tea, mi-a perle de tapioc. Și după aceea am mers, nu știu, am încercat ceva tailandez. Nu prea mi-a plăcut cei drept, mi-a venit și să vomit după aceea. Poate fi fost de la puiul ăla vechi în combinație cu bubble tea-ul ăla, dar cam asta a fost seara noastră, ce să și zic. Cam asta a fost și săptămâna mea și acum ar trebui să mă pregătesc pentru că la 12 avem prânz cu familia lui Jason și eu zic să nu întârziem și noi, că noi mereu întârziem, de data asta Jason chiar nu poate să întârzie pentru că trebuie să plece la 1. Deci la 12 ne vedem, la 1 e plecarea. Și nu știu ce o să mănânc eu, că mergem la restaurant tradițional chinezesc, că noi, asta e mâncarea lor preferată. Mâncare tradițională chinezească și mie nu-mi place de nicio culoare, dar nicio culoare. Și nici n-am ce să mănânc altceva din meniu, gen salate nu există, chestii așa nu există, așa că o să fie, probabil o să-mi cumpăr niște mâncare de pe drum, cum fac de obicei, și ei mănâncă mâncare chinezească și eu mănânc mâncarea mea, nu știu, vedem. Dar vreau cu mine, de asta că mi-am pus bateriile la încărcat sau ar trebui să fie totul bine și frumos. Wish for my timing for good or bad luck. My car got locked in the parking garage. We took an Uber straight to you. Hai că am ajuns la mall să fac foamea. What am I gonna eat? Air. For example, Da. you have this. Mamă, ce apetisant! This is coffee. Starbucks is good for Coffee sandwich, like chicken sandwich. Yes. We can take a look first. Do you remember the chicken Korean restaurant on the left? Yeah. You don't like, right? Then we It's can not skip. good. Maybe for chicken it might be better. Să vedem. Eu așa trebuiește. Să-mi cumpăr mâncare separat la întâlnirile cu familia, că nu-mi place mâncarea chinezească, v-am mai zis de acasă. Și sunt tradițională, ca românii noștri. Ce mănânci? Mâncare tradițională românească. Așa sunt și ei. Ce mănânci? Mâncare chinezească. So, trebuie să ne descurcăm, să mă descurc, de fapt. Ne oprim la restaurantul corean și vedem ce și cum se poate lua. Nici la restaurant corean n-am noroc, că e doar nimic din ce-mi place. Am plecat cu mâna goală de acolo, nimic de mâncat. La banca means you have nothing to eat. Da. Nothing to eat for me. It's an easy thing to worry
about. Romanticizing every moment aloud. My heart will cave in with my head in the clouds. We don't got no time for that. Down the road if everything is alright, let me know and I will follow your light. I'm taking care of all the hearts in my life. We don't got no time for that, yeah. On the way to see my mama, on my way to see my. On the way to see my mama, on my way to see my. On the way to see my mama, on my way to see my. Hai că n-a murit de foame, m-am despărțit de Disney, s-a dus la serviciu, ai lui au rămas să mănânce, că a venit sora sau când am plecat noi, una din surorile lui a venit când am plecat noi, au mai rămas acolo să mai vorbească, să mai, dar Jason n-a mai putut să stea, că trebuia să meargă la serviciu, iar mie mi-e greu să stau singură, că mi-e greu. Așa că am plecat și am decis că în loc să iau autobuzul sau metroul, am zis să merg pe jos, pentru că simt că fix de asta duc lipsă în Hong Kong, de mers pe jos. Deși merg la serviciu pe jos, nu e suficient. Îmi place așa ca pe aplicația de mers să văd acolo măcar 10.000 de pași pe zi, dar văd o tudă acum de când m-am întors în Hong Kong, că nu mai există atâția pași. Sau, da, zic că e o oportunitate bună să simt că am făcut și eu ceva și mă dau pe partea cealaltă, cum e mai frumos, și să și merg, să mă recreez, că nu e atât de cald. Mi-am prins păr, dar nu e atât de cald. E ok. Nu e sufocant de cald, așa că se poate să merg liniștită. Ce să mai, asta a fost ziua mea de azi. Am încercat, sunt mândră de mine că am încercat chestii chinezești. N-am nimerit bine, că n-am nimerit la cină, ci am nimerit la ora prânzului la dim sum, specialitatea asta cantoneză, așa că am avut de unde alege. Mă rog, nu prea. Da, au fost câteva variante, asta vreau să zic. On the way to see my mama, on my way to see my. On the way to see my mama, on my way to see my. Se vede dezastru de după taifun, pe lângă mare, vântul mai puternic, de la valuri, de la că a fost apă pe aici. Și uite, mulți copăjei sunt trași din rădăcină. Asta e făcut bine de tot. E bine că n-au fost răniți. E o întreagă dezbatere cu geamurile lipite cu scoci. Majoritatea încă le lipesc, dar ce când ar fi bine totuși să le lipească. Le lipesc ori cu gândul că nu o să se spargă, deși scociul nu are nicio treabă, ori că dacă se sparg să cadă în bucăți mari. Dar tocmai treaba asta e periculoasă, că cade în bucăți mari, te rănește, dar nici bucățile mici nu sunt bune, deci nu e. Cu geamurile sparte nu e bine, dar da, nu e de joc. Hello, zic să continuăm vlogul meu. Interesanțel, nu prea, dar încerc să-mi reiau ritmul și de viață, pentru că încă sunt a doua săptămână de lucru, prima săptămână cu copii, dar așa sunt. Gândul mi-e tot la vacanță, mă gândesc cum să plănuiesc cu următoarea vacanță, deja știu unde să merg. Sau, înțelegeți, mă înțelegeți și pe mine, că sunt cu depresiuni de după vacanță. Da, îmi dă speranță următoarea vacanță. Și Crăciun. Așa că zic că în acest vlog minunat să includ și un haul alimentar, because după cum se vede aici așa, mi-a luat o pizzucă și pentru că mi-a luat o pizzucă, cât timp se făcea pizzuca, m-am dus la cumpărături, n-aveam în gând să cumpăr absolutamente nimic decât să-mi clătesc și eu ochii. Aveam de gând să cumpăr ceva, dar nu din magazinul de unde am cumpărat cele mai multe chestii. Să văd. Este magazinul 360, un
În magazinele găsesc chestii europene, chiar și chestii românești. Aici în Hong Kong am găsit ciocolată de la Heidi și scria în română pe ea. Și Milka, ciocolată Milka. În celelalte supermarketuri găsești chestii din America și din UK, dar nu din Europa. Îmi place magazinul ăsta. Să vă arăt ce m-am cumpărat. Am făcut o mega obsesie pentru înghețata asta de la Häagen-Dazs cu nuci de macadamia și mi-am luat două. Then, astea sunt luate de la supermarket și acum ce vă arăt de la magazinul european chinezesc. Găsești chestii de peste tot. Tteokbokki, preferatele mele, efectiv ador tteokbokki. Ia uite ce mi-am luat. Mi-am luat semințe. Când am plecat din România voiam să îmi cumpăr semințe, dar bine am făcut că nu le-am mai luat, because nu mai aveam pe unde să le pun, nu de asta. Aș mânca o sămânță chiar acum. Și sunt semințe din alea decojite, sper să fie bune, că mi-am luat semințe de aici ce avea gust de lapte. Sunt neprăjite, da? Sunt bune. Sănătatea. Mai și scrie că sunt crude, dar eu nu știu de ce mă așteptam să fie un gustul de semințe din România. Dacă le mai am până postez vlogul ăsta, îmi spune și mie cum să prăjesc semințele. Mă rog. Continuăm. Că mă pun pe mâncat. E cam foame, nu de asta. Mi-am mai luat, uite, din ăsta, Susan roasted. Asta e prăjit, asta e foarte e prăjit, mă rog. Făcut așa o stricică, celălalt nu. Then mi-am luat iaurt de băut cu portocală și ananas, super bun. Așa, când nu prea am chef să mănânc, dar mereu am chef să mănânc, dar am zis să fie. O cafeluță pentru serviciu. Și de când am venit în Hong Kong mi-am dus de cola, așa că în fiecare zi îmi cumpăr sticluțe de cola. Mi-am cumpărat 2 sticluțe de cola. And that is it. Asta este haul-ul meu. Super. Trebuie să mă duc să spăl de PR-urile minunat. Iar mă prindesc cu părul de spălat. Dar asta, că eu îl spăl. Și după aceea o să fiu Rapunzel direct. Întâlnire cu Fara, am mers la un restaurant vegetarian cu tematică vintage, America vintage și apoi s-a pus o ploaie de toată frumusețea și nu știam ce o să aducă ploaia asta, habar n-aveam ce urmează să se întâmple. M-am întâlnit cu Fara, am fost la cină, ați văzut,
Am fost la beuturică un piculeț, șacuști, am fost să ducem pe ea acasă și acum este 12:30, e dita mai coada în trafic, adică să înțelegeți, 12:36 noaptea și o coadă kilometrică. Avem 15 minute până acasă, pe care aproximează Google Maps că o să le facem în 40 de minute. Coadă kilometrică la 3, la 12:30 noapte, eu asta nu pot să înțeleg. Și pentru prima dată în viața mea experimentez Black Rain. O ploaie foarte, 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 foarte puternică. Intrase Jason până la nu chiar sub genunchi, la jumătatea piciorului intrase picioarele în apă și a venit până la urmă, a zis că el a terminat de lucruri la 10 și eu pe la 9 ceva mi-am dat mesaj că sunt aproape de locul lui de muncă, să mă aștepte ca să mergem împreună. Dar între timp s-a pus ploaia și a zis că se duce acasă, ia mașină și vine și ne ia și ne duce acasă. Bine a făcut, că dacă nu... Și aici, gen... Un minut cât am avut de mers din fața localului până în mașină, ne-a făcut loarcă. Dacă era să mergem cu metrou, cu autobuzul, loarcă plus loarcă. Da, astea sunt gândurile de din seara asta. Dar chiar nici n-am vorbit cu voi acasă când nu vă ziceam cum îmi întâlnesc cu fara. Da. Am zis că vă răbesc mai mult, vă țin mai mult la curent, dar tot am făcut. Cele 40 de minute s-au transformat în 45 plus minute și motivul pentru care este coada aceasta este pentru că e inundație în drum și efectiv eu m-am văzut de un update la ce se întâmplă. E o mașină care este intrată cu totul în apă, împomolită în apă, deci probabil din cauza asta nu putem să plecăm. Hai de capul meu. Eu mâine trebuie să merg la serviciu, ca să înțelegeți, este joi, ca să înțelegeți cum trebuie. Este joi, trebuie să fac pipilică, e 1 fără un sfert și suntem blocați în trafic pentru că e inundație, basically. 0055 tot în același loc, suntem tot 43 de minute, mai avem de făcut până acasă, tot 15 km mai sunt. Am zis să fac pipilică și mai tare, asta să fie de învățăminte când îmi vine sau când cred eu că urmează să vină să fac, atunci nu că aștept eu să mă duc acasă să fac pipilică la confort maxim. Că mi-aș fi venit acum vreo 3-4 ore să fac, dar e doar așa, merg acasă. Învățați de la mine și nu faceți prostia mea. Somnul mi s-a dus acum, că sunt pe pipilică, I need pipilică. Doamne, scrie că ajungem acasă la 1:37, când acum ar fi trebuit să fim acasă. 10宗嘅水浸報告，運輸署話沙頭角。 Este 2, suntem blocați în mașină și cred că așa o să rămânem toată noaptea pentru că este inundație. Trebuia să mă lase Jason să vin eu acasă de capul meu, că nu m-a lăsat, că a insistat el, că el știe. Și acum am rămas blocați 2 noaptea. Nu avem nicio șansă să mergem. Problema mea e, hai că se poate dormi. Am continuat de mine să fac pișul, de nu mai pot. Nici boscheți nu sunt, că m-au știut să fac pișul în boscheți. Să fie învățătură de minte, să nu mi sugereze el planul 170 întortocheat, să mă lasă să-mi fac treaba. Ce am zis că mă duc acasă, ce? Mergem cu metrou, ce-a fost așa greu? Mi s-a inundat și la metrou, ce drept. Mergem cu metrou, cu autobuzul, cu taxi, găseam eu cu ce să merg acasă, dar nu a zis, nu, tu stai liniștit acolo, că vin eu și te iau. Ia uite. De asta mi-e probleme de pișu.
Am râs și eu ce am râs, dar asta e cam îngroașă situația. Cred că aici stăm până dimineața, este 2. E inundat drumul, nu se poate merge înainte. Și tot pișul îmi vine să fac, știți? Asta e problema numărul 1. Hai, la serviciu se rezolvă. Ai e ca e. Bă, dar fac pe mine, măi, învățați de la mine și faceți pipi când vă vine. Nu mai așteptați că mai încolo, că acum, literally, n-am niciun boschete să mă duc să fac pipi în boschete. Nu fac pipi și nu știu ce să fac, că sunt blocată, inundat drumul. E serioasă treaba, gen inundație și nu se poate face nimic. Trebuie să desfunde drumurile. Dar cum se desfunde drumurile? Că tot plouă în continuu. Incredibil. Update, că adevărul e că îmi puteți să vă liniștiți dacă nu știați că am făcut eu pipi. Am făcut pipi. Da, nu avea nicio șansă. Literally nicio șansă să ajungem prea curând acasă, că e blocat drumul. Să zice ce sunt să mă duc pe jos. Sunt 2 ore de mers pe jos și inundație. Înțelegeți că e inundație. Cum să mă duc eu pe jos la 3 noaptea pe inundație acasă? Când și cu umbrela te faci luargă. Gabriel și suntem la noi, de-aia sunt fericită și tristă în același timp, pentru că și deoarece e 3:30, ce înseamnă că la 7 trebuie să mă trezesc și de-abia am dormit. Dacă rămâneam blocat în trafic, rămâneam blocată și nu mai mergeam mâine la serviciu și puteam să dorm. Datorită logistic n-am ieșit de acolo. Am vorbit cu pompierii și cu taximetriștii și am mutat nu știu ce. Am înțeles că e 3:30. De 4 ore suntem blocați să... Hai, mergem la culcărică că nu mai am mult timp oricum și trebuie să mă dezesc.